Bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi ne jucăm acest joc. Shawarma kiosk. Îți face shawarma și să avem grijă să nu oameni ce. Și asta e jocul. Anomalii. Alias. Asta e locul unde facem shawarma. Și știu răcorile. Știi ce să fac. Am citit-o. Știu răcorile, știu tot. Și notă fără. De ce sunt de la McDonald's Arc întors? Le-am citit alea. Deci nu trebuie să ne uităm pe camere. Dacă e un om ciudat, nu trebuie să-l rățănim, să-i dăm mâncare. Trebuie să închidem asta și atât. E simplu, jocul nu e greu. Hai să vedem dacă vine cineva. Dam. De ce e ceață? Bă! Sunt pregătit să închid. Dacă se întâmplă ceva, dau reset. Nu pot să-mi dau. Atunci live. Bă, mie nu... Eu am ieșit pentru că nu știa. Eu nu știu ce trebuie să fac în partea aia, deci nu mă ajut, de asta am ieșit. Nu mă întrebați meniul ce-mi dă aura, ceva, nu mă întrebați. Așa îmi dă Roblox-ul. Mie nu să mai fac chestia asta. Și de asta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ce făceam? Erau suflete. Nu era așa. Și bă, n-am avut ce să fac. Cred că mai bine închideam fereastra aia. Mai bine. Facem așa. Și eu nu știu engleză. Să sperăm că nu se mai... Wait, pisica! E acolo, what? Nu am văzut pisica.
Și la un moment dat o să apare Gigel aici. Gigel aici, acolo odată. Și dacă facem... A! Am dat... Tic. Pot. Și... Cine s-a uitat la Sky? Dacă știți, ingredientul secret al lui Sky Jocuri Horror și al lui Tata Slick este... Așa. Ăsta e secretul. Dacă nu v-ați uitat la Sky Jocuri Horror, că și el s-a jucat jocul ăsta. Take. O, cum se aude carnea pe fundal. Se aude o carne pe fundal. Take. Put. Roll. Give. Mai vreau una? What? Mai vreau una. Ok. Stai, da, nu m-am uitat dacă... Ca, e normal. Ok, e normal. Am crezut că e unul ciudat. Nu, ciudat. Că nu cred că îi închideam. Că, bă, așa trebuie de fapt. Roll. Oh, wow, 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 wow. Cred că o băut cred că o băut suculeț. Domnul, îmi dai și mie niște suculeț? Hai, paci, să mai... Asta ții minte, o zis? Cred că da. Nu știu, nu știu engleză. Deci, nu mă judecați. Gigel? Gigele? Ok, momentan Gigel nu e. Aici? Nu mai e. Vine acest domn? O, vine acest domn. O, să trăiți, domn polițai. A, nu e polițist. Stai mă, așa cum... Stai cu minte. E normal? E normal. Adică... Totul e bine. Dacă îmi pică... Să-mi pică casca. Că am căștile. Acum. Filmez cu căștile acum și da. Nu era să-mi pice. Put down. Da. A, nu l-am pus. Nu l-am pus. Roll. Declin! Deci știu de asta de la Sky Jocuri Horror. Nu știu ce, înseamnă muci. Adică vrei mucii mei în schimb la banii ăia? Aia zicea, cred. Că știam de la Sky asta, apropo. Bă!
Bă, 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 bă. Bă, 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 bă. Sper că nu vine aici. Sper, Doamne, că nu vine. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Da? Da, mă, să te văd dacă ești bine sau... Ia! Ia ce scheme face! Ia! Ia vezi! Ia! Honcea! Ia! Honcea! Ia! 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 Uite-te la el! Ia! Ia ce scheme face, bă! Ia, bă! Ia uite, bă! Ninjalău! Ia uite, mă, ninjalău! O, bă, nu-mi dă... Eu sunt de un picior în gură. Rol. Sper că nu mai vreau shawarma. Bă, dar nu pare. Pare normal. Gen face așa că gen e sportiv. Os. Ce-a zis? Nu știu. Sper că nu o să iese bunicul de aici. Gigel? Este acolo? Gigel nu e aici. Ce e ăsta? Apropo, dați like și subscribe. Oh! Stai. Păi acum n-am văzut niciunul ciudat. Bă, e totul normal, e doar un domn. Bă, dar nu mai avem shawarma. Doamne, nu mai avem shawarma, nu mai avem carne. Colectăm. Colectăm carne de la shawarma. Put down. Rol. Rulează. Bă, rulează. Ce vă mai zic o dată, dați like și subscribe. Oh, no! Oh, no, Gigele, mai bine stai la locul tău. Stai la locul tău, ai înțeles? Brepsi, uite Brepsi. Oh, Gigele! Gigele! Era Gigele acolo, sub masă. Tu vreau suc? Doamnă! What the? Gigele? Sper că nu se crească. Ce era Minecraft? Doamne! Wow! Okay. Start the lavash. Bă, stai, am crezut că zapă.
Apropo, un an nou fericit și dorim să aveți parte de lucruri frumoase în acest an. Rola, give. Stai că vrea și soda. Stai că vrea brepsi. Brepsi. E un brepsi. Close. Close the door. Give. Așa. Oh, yes. Suntem. Sper că nu e Gigi locul. Am sperat că o apărut Gigi locul sus. Acolo sus. Că apare acolo sus. Și eu, când apare aici, dar a apărut deja. Și acolo apare. Oh! Fetele. Oh! Își cam rupe gâtul. A trecut o mașină. Oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Wow, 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 wow. Veniți la șaorma noastră, veniți la șaorma noastră, e cea mai bună șaormă. Uite, băi, ce fac așa? Ia, din asta de Crăciun. Bă, ce m-am speriat. Bă, era unul în cameră. Mă, ce m-am speriat. My face. Doamne, ce m-am speriat. M-am speriat rău. Oh. Deschide asta, mă, că nu mai e nimeni. Sper. Oh, chiar acum vine doamnă. Sper că nu mai sare nimic în față. What? Ah. Cred că cam atât a fost vlogul nostru. Eu am fost Teodor. Anul fericit. Să aveți parte de lucruri frumoase. Și mă heck. De Snapchat-ul. Nu contează asta. Să aveți un an frumos, cu multe bunătăți, ce vreți voi și să vă placă anul. Sper să fie mai bun decât anul trecut. Anul fericit și pa, pa!